Eram pe serverul nostru de Minecraft și mă plimbam după ce am reușit să-l înfrâng pe Alex. După tot acest război, am mers să-mi caut o nouă bază, dar când mă plimbam pe acest munte, am găsit asta. Hey, what the fuck? What the fuck? Ce e asta? E până la bedrock, cred că sunt 200 de blocuri aici. Trebuie să ies mai repede. N-am rachete la mine, cred. Hai să mă și eu cu enchant-urile astea. What? Este un pic. Pe unde am dat? Acolo, așa. Aici. Ce e locul ăsta? Ok, e destul de creepy, nu știu de ce arată așa. Ce se poate afla aici? Ok, văd un colț. Ce e după peretele ăsta? Ok, ne punem armura și hai să mergem. E un stash? What? Nu cred că e doar un stash. Stash-ul în care am ajuns conținea portale distruse, dupere de slime-uri, de rail-uri și de string și până și comment blocuri. Ce sunt astea? Piston fără dușă în două, what? Comment bloc? Cum ai, de unde au așa ceva? Nici nu știu ce sale. Ce caută un villager aici? Walter, what the fuck? Walter White în Minecraft, crazy as fuck. Ce-s toate lucrurile astea? Ce-i portalul ăsta? Cum îl spargi la... Oh, ce-s astea? Oh, fuck. Știu pentru ce-s astea. O să le... Dude. Ce? Oh my god, ce e aici? Golden apples, crossbow. Mamă, ce e aici? Ce-s toate lucrurile astea? Dragon, barrel, tot. Cum n-ai stau furnace-urile astea deschise dacă n-au fuel? Ce-s? Wow. Ender, ce? Ouă de dragon? Ok, hai să luptăm toate astea. Și astea cred că îs toate. Alex, tu ești? Cine ești? Arată-te acum. Cine ești? Arată-te dacă nu te omor. 3. Alex, tu ești? What the fuck? De ce ai skin-ul negru? De ce ai skin-ul negru? Ce vrei la mine? Ce se întâmplă? What? Știi ceva? Deci, zi-mi ce se întâmplă, omule? De ce nu vorbești cu mine? Ok, am înțeles. Plec. Asta vrei să faci? Tu ești gardianul aici? Nu înțeleg. Ce se întâmplă? De ce n-ai skin? Unde ți skin-ul? Mă duc. Da. De ce nu vorbești? Ok, gata, hai mergem.
Nu mai da. Ok, bro, gata, lasă-mă în pace. Mamă, două naibi de ușă. Ok. Hai, mergem și plecăm. Ok, apare în vrei să blochezi. Hai, plec. Stai un pic. Tu unde te duci? Alex, unde te duci? Vino înapoi, omule, what the fuck, ce faci? Unde n-ai tot pleci? N-am rachete să te ajung. Trebuie să distrug toate itemele astea repede. Până n-ajunge Alex înapoi aici. Am luat cât de mult am putut, trebuie să distrug ce a mai rămas ca să nu le ia nimeni. Ok. Cineva a blocat intrarea cu Bedrock, deci nu am cum să ajung. Mă rog, pot să sap aici. E Bedrock și acolo. Ok, știi ce, vreau să sparg pe aici cu TNT-ul și ar trebui să pot să intru. Perfect. Hai, repede. Aici la chesturi. Frumos, comen blocul. Tot. Asta. Villagerul nu mai e. Să pornim. Hai să le ardem și pe astea. Trebuie să aștept să despawneze netherite. Ce vrei până la urmă, nu? Știi că am distrus toate itemele și eu am luat tot. Ce putea să mai faci? What the fuck? Alex, nu, mai gândește-te. Stai un pic, nu mă bloca aici. Omule, o să mor aici. Te rog, vino, te rog eu, vino. Alex, o să mor.